Salut! Pentru că ai deschis, știi că te rog un lucru, nu doar să auzi și nu doar să vezi și nu contează ceea ce afli din acest video, contează să experimentezi, să testezi, să verifici tu prin propria ta experiență practică. Să-i dăm drumul! Am pentru tine 5 metode ca să-ți păstrezi mintea tânără. Dacă vrei să ai memoria tânără, concentrată, focalizată, să ai idei, să ai inovație chiar și la o vârstă înaintată sau chiar când te afli în tensiuni, în joburi înalte, în business-uri foarte mari, mintea are nevoie de antrenament și tu știi asta la fel de bine ca și mine, pentru că de aici pleacă tot circuitul interior. Noi suntem acum, dacă vrei, ca un copac cu trunchiul în sus, unde dacă udăm ce este aici, tot trunchiul, tot copacul poate genera frunze sau plante sau fructe sănătoase și într-un timp lung. Așadar, ca să ne păstrăm mintea tânără, trebuie să o antrenăm, trebuie să o ordonăm, să o disciplinăm cu efort zilnic. 1. Fă un exercițiu în fiecare zi. Exercițiul poate să fie, de exemplu, neurobic sau poate să fie exercițiu de gândire sau exercițiu de memorare. Poți să te speli pe dinți cu cealaltă mână, cu mâna mai puțină pe care o folosești, sau poți să mănânci cu cealaltă mână, sau poți să deschizi clanța la ușă cu cealaltă mână, sau poți să nu exprimi ceva negativ, sau poți să nu folosești un cuvânt care îl folosești des astăzi. Ai groază de exerciții pe care tu ți le poți antrena singur, iar exercițiile te ajută să-ți aduci aminte, să memorezi, să fii atent mai mult. 2. Dezvoltă-ți limbajul. Citește, studiază, ascultă mai mult, pentru că cuvintele sunt realitatea ta, iar cuvintele limitative sunt realitatea limitativă. Așadar, cu cât mai mult îți construiești sau îți updatezi, îți optimizezi limbajul, cu atât mai mult vei observa că în jurul tău lucrurile se schimbă și poți percepe mai mult, poți transmite mai mult. Dacă folosești cuvinte noi și aduci cuvinte noi în vocabularul tău, wow, cât de tare o să fie să vezi cum devii mult mai flexibil, devii mai deschis la minte, poți ajuta mai mult situația sau poți te distanța de situații negative și te duce către situațiile pozitive. Poți să, dacă vrei să jonglezi mai ușor, ca un bufon la circ care știe să jongleze acele bile, așa o să faci tu cu viața ta, în care ai controlul vieții tale mai ușor dacă îți folosești cuvintele într-un mod armonios. Ascultă-te! Dacă te asculți ce vorbești, îți poți da seama mai ușor cam care este realitatea ta, pentru că de aici, din dialogul interior, după aia pleacă prin dialogul exterior sau chiar cu tine însuți o serie de cuvinte. Fii atent la acestea și dezvoltă-ți limbajul. 3. Nu te mai plânge. Nu mai vorbi despre problemele personale. Deloc. Învață, educă-te, fă efort cu tine însuți. Când te plângi, dai crezare, pui accentul pe acele probleme din nou și din nou, așteptând sau sperând ca cineva să se rezolve. Știi foarte bine că lucrurile astea nu se întâmplă, ci doar prelungești o stare. Dacă nu te mai plângi sau îți pui tu ție însuți însăți că nu mai plâng de astăzi, poate să fie și un exercițiu pentru tine, nu mai vorbești despre ceea ce ai tu personal negativ, o să vezi că poți lucra cu tine mai bine și mai repede. Ce se știe în terapie este că dacă îți expui problemele, le conștientizezi, bun, e adevărat, dar poți să o faci cu tine însuți fără să mai mergi sau să mai dai bani la terapie dacă o faci cu puțină atenție. Ce îți recomand este că atunci când îți vine să te plângi, oprește-te. Când îți vine să vorbești despre ceea ce e negativ la viața ta sau la problemele din viața ta, oprește-te. Și atunci înlocuiește, transformă în ceva pozitiv prin modul în care gândești, vorbești și acționezi repede, instant, simultan. 4. Nu sau manifestă, expune al doilea sau al treilea gând și nu primul. De ce? Pentru că noi avem obișnuințe mentale și avem un ritm de gândire cam același zilnic.
Adevăratele gânduri sunt gânduri creative în care noi putem ajuta, inova, veni cu idei la o situație anume de viață. Dacă dai un pic de timp când îți vine o reacție sau față de un om sau o situație de viață, nu expune primul gând. Lasă un pic să treacă o secundă, două și expune pe al doilea, pe al treilea, după ce îl raționezi un pic, după ce îl simți un pic eventual. Și după aia manifestă-l în realitate. O astfel de abordare îți deschide, așa cum și soarele pe cer, o nouă lumină pentru viața ta. Observă la tine cât de rapid dai din gură, cât de rapid îți vine să scoți și pune un pic de pauză ca să vezi că de fapt poți merge un pic mai în detaliu, mai în profunzime, mai în, dacă vrei, mai bine, mai productiv, mai eficient pentru realitatea ta. 5. Vorbește, ia legătura, fă conexiuni cu oameni care sunt mai inteligenți, mai iubitori și mai ambițioși decât tine. Dacă faci acest lucru și îi cauți pe acești oameni, o să înveți mai repede și mai mult din experiențele lor. Poți să-i găsești, poți să intri în vorbă cu ei. Sunt oameni exact ca și tine care și-au accesat alte resurse interioare, dar ei sunt la fel, aceleași mâini, picioare, creier. Du-te și discută, pune-le întrebări, deranjează-i un pic și o să înveți mult mai repede decât dacă ai stat câțiva ani să citești sau să studiezi. Pentru că experiențele directe de la om la om sunt mult mai intense și le înveți mai repede. Așadar, ai 5 metode prin care îți poți păstra rațiunea și mintea tânără, în așa fel încât când o să fii bătrânel sau o să fii în vârstă, o să vezi că încă poți inova, memora, focaliza pe ceea ce vrei tu oricând și de aici poți uda, cum am spus la începutul filmului, poți uda trunchiul, poți uda copacul tău, fiind trunchiul aici în zona capului, să-l faci să fie verde tot anul. Depinde cum îți administrezi antrenamentul mental și cât de mult folosești exercițiile. Rămâi cu bine!